ajuns și la video despre vizualizare, tehnica vizualizării și spuneam că am să vorbesc despre cum am folosit eu această tehnică în timpul travaliului, ca să mă dilat mai repede. Despre cum se face exact tehnica vizualizării, o să vedeți că o să apară link în descriere imediat ce el va fi, de ce voi filma și îl voi posta aici pe YouTube și acolo am să explic exact cum folosesc eu tehnica vizualizării, cum se face ea practic. Am povestit în video despre cum am născut. Spuneam că deja aproape îmi trecuse termenul pe care eu îl aveam ca să nasc natural, din momentul în care mi se rupseseră membranele și mă apropiam de momentul în care trebuia ca să mi se facă o intervenție chirurgicală, adică cezariana. Și mie mi-era foarte frică de asta, lucru care a făcut ca la un moment dat să-mi amintesc, de fapt soțul meu mi-a amintit că aș putea să fac vizualizarea, să practic tehnica vizualizării, ca să-mi ajut colul să se deschidă mai repede. Bun, eu eram în pat, luasem epidurala, nu mă puteam mișca foarte mult, m-am întins practic și am început eu să îmi imaginez cum colul meu se deschide și începusem ca să-l văd ca pe ceva rotund, un cerc care se deschide la dimensiunea care, bineînțeles, era necesară pentru a naște, și anume 10 cm. Eu, în timp ce am folosit tehnica asta de vizualizare, pentru că eram și foarte panicată, spuneam și afirmații în același timp și spuneam că eu sunt dintotdeauna col uterin dilatat la 10 cm. Deci în timp ce făceam vizualizarea, ca să fie mai puternic, spuneam și afirmație ca să pot să ajut mai repede procesul. Și așa cum o să vedeți, că o să vă explic și pe video despre cum se folosește tehnica vizualizării, m-am concentrat asupra corpului meu și m-am concentrat mai exact în zona uterului și în zona colului, acolo unde eu vreau să duc energia mea. Și practic am mers acolo cu simțurile mele, ca să spun așa, și am fost mai conștientă de punctul acela din corpul meu și mi-am dat voie ca să simt în corp cum colul meu, deci exact acolo unde este el începe să se dilate. Și începusem și spunând și afirmația că eu sunt întotdeauna col dilatat la 10 cm și spunând lucrul acesta prin tehnica afirmațiilor, am început să simt după câteva repetări cum colul meu într-adevăr începe să se întâmple ceva acolo, pentru că începeam să simt. Și o să vedeți când o să vă explic în video despre tehnica vizualizării, dar și afirmațiilor pozitive, dar mai ales a vizualizării, dacă e legat ceva de corpul vostru, simțiți mult mai repede în corp. În momentul în care se întâmplă ceva acolo, furnicături, gâdilături, căldură, simțiți ceva în locul acela. Eu simțeam căldură la nivelul colului. Căldură simțeam. Și am repetat, nu știu, am făcut ceva timp, nu mai amintesc, cred că 2 ore, n-am făcut non-stop, că m-am mai oprit. Dar ideea este că eram întinsă în pat și mi-am luat un punct fix, așa cum este una dintre metodele de a practica tehnica vizualizării. Și eu am făcut cu ochii deschiși, dar se poate face și cu ochii închiși. Și mi-am luat un punct fix, o să vă explic de ce se iau un punct fix într-un alt video. Și practic, spunând și afirmația, și spuneam: eu sunt dintotdeauna col uterin dilatat la 10 cm. Și acum, ca să vă spun încă ceva despre tehnica afirmațiilor, în momentul în care tu îți dorești foarte tare ca lucrul acela să se întâmple, dar nu ai sentimente de frică, panică, vreau acum momentul ăsta, sau nu ești strânsă nu pui o emoție negativă pe acea afirmație, dar când îți dorești cu adevărat foarte tare ca lucrul acela să se întâmple, e incredibil cum corpul și totul parcă se aliniază ca lucrul ăla să se întâmple.
Și imaginați-vă cât de mult îmi doream eu ca să nasc natural. Deci eram foarte convinsă că lucrul ăsta se întâmplă în corpul meu. Ceea ce a făcut ca în jumătate de oră să mă dilat 7 cm. Acum, cu siguranță, ori fi contat și tot ce mi-au pus ei în toate orele astea, oxitocină, ca să mă dilat. Niciodată nu exclud meritul medicilor sau a medicinei. Nu asta este intenția mea. Intenția mea este ca eu să transmit un mesaj tuturor acelor mame, femei, dar și nu numai, care vor să folosească această tehnică a vizualizării, și o să explic în un alt video exact cum se folosește ea, pentru a trăi stări frumoase în corp, pentru a îndeplini lucruri frumoase în viața lor pe care și le doresc. Și de ce nu? De ce să nu le folosim dacă ele există, au fost descoperite sau create, să spun așa, acum mulți ani. Din păcate nu le-am cunoscut foarte mulți dintre noi, dar acum foarte multă lume mărturisește că aceste tehnici chiar într-adevăr funcționează dacă ele sunt folosite corect. Așadar, te invit să te abonezi la canalul meu ca să poți să fii notificat de fiecare dată când eu postez o filmare nouă. O zi frumoasă, îmbrățișări calde de fiecare dată din partea mea. La revedere!